Care sunt, după părerea dumneavoastră, obstacolele care împiedică producătorul nostru să exporte pe piața europeană? Există problema de mentalitate. Adică la noi, din păcate, marea parte a agricultorilor trăiesc încă cu acea mentalitate de anii până la declararea de independență, când producția era venită și luată sau procurată din ambare sau de pe câmp. Deja dânsii ar trebui să-și adapteze mentalitatea și metodele de vânzare a producției deja la noile realități, la noile condiții de piață. Pentru că concurența este una foarte mare, este una acerbă și în condițiile în care trebuie să faci față acestei concurenți, trebuie să bați la fiecare ușă, să identifici noi pieți pentru a-ți putea vinde producția. S-au terminat timpurile când pentru anumite tipuri de produse vine cineva de acasă și să procură marfa. Noi avem situația la ziua de astăzi, reieșind din potențialul foarte redus în producerea acestei culturi, legumele, mulți agricultori, adică au cumpărători chiar de acasă sau au contracte cu diferiți parteneri din străinătate, unde partenerul vine și procură producția chiar din seră sau de pe câmp. Însă astfel de tipuri de culturi nu sunt atât de răspândite, cum ar fi, spre exemplu, mărul, unde chiar este nevoie de penetrat noi piețe, mai ales în condițiile embargoului frecvente impuse de Federația Rusă. Avem probleme cu, spre exemplu, cu desfacerea producției vinicole, da? Unde piața internațională avem atâția producători de vinuri și toate sunt bune, toate sunt calitative. Deci este nevoie de o mai multă insistență și o mai multă implicare din partea agricultorilor atunci când vorbim de identificarea partenerilor pentru a comercializa producția.